Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Eu sunt Meme și ca de obicei vă reamintesc cât de minunați sunteți. Astăzi facem citirea zilnică, care este una colectivă. Vă rog, luați de aici doar mesajele cu care rezonați. Vă rog tare mult de asemenea să vă folosiți discernământul și să culegeți informațiile care vă pot ajuta, dar poate să nu luați ad literam cele auzite aici, pentru că nu se aplică în totalitate, sau mai știu eu. Să vedem energia zilei, relații, triplu salt, plan material, plan emoțional. Poate aveți legătură cu cineva care face sport. Știți genul acela de om care urcă 2 trepte deodată când sunt scări? Da, ceva de genul. Poate e un pic grăbit și abia țineți pasul în urma sa. La baza citirii, închisoarea 29, vreți să vă eliberați de un dubiu, de o situație, ceva ce v-a necăjit până acum. Puteți să o faceți clar, scurt și la obiect. Voi sunteți singurii care vă puteți debloca de aici. 2 și 9 înseamnă 11, liber arbitru. Pentru alții dintre voi trebuie să cereți ajutorul într-o privință. Cereți cu încredere pentru că îl veți primi. Nu ezitați, nu ezitați. Venit neașteptat. Unii dintre voi puteți să aveți un venit neașteptat sau timp. Cineva să vă ofere timp, ajutorul într-o perspectivă, într-o privință. Sau să vă ajute să evoluați într-o direcție, să vă dea o mână de ajutor. Pentru alții înseamnă ad literam. Niște bani care vin de nicăieri, nu vă așteptați. Aici am o obsesie, cineva este obsedat de voi sau cineva este obsedat și de planul material. Iar voi nu mai puteți, sunteți la capăt de drum cu răbdarea. Posibil să aveți la serviciu un grup de oameni care sunt atât de răutăcioși, să spunem, sau atât de chitiți pe a ieși în față, încât să vă deranjeze acest lucru, să aveți parte de competiție la serviciu, comunitate sau acasă sau în familie, să descoperiți ceva legat de niște bani, că poate cineva vă ascunde niște bani și nu vă spune, sau că în comunitate, la bloc sau cu vecinii, în funcție de unde locuiți, să aveți așa ceva, să aveți parte de așa ceva. Pe de altă parte, aici cineva este foarte, foarte, foarte obsedat de voi, să știți că cineva se gândește foarte pasional la voi. Iar aici avem om bogat. Posibil cineva să vă invidieze pentru bunăstarea voastră materială sau pentru că pur și simplu pe ce puneți voi mâna crește. Că vorbim despre vecini, că vorbim despre neam, că vorbim despre colegi. Cineva se uită la voi cu invidie, să știți. Dar nu vă poate atinge, pentru că am 13, cifra arcanei moartea. Ca numere avem 29, 27, 8, 39, 13, 4, 12, 9, 11 sau 2. La nivel de relații, faetonul, pajul de bâte, 10 de bâte și 6 de spade. V-am spus aici cumva, țineți pasul greu cu cineva sau persoana voastră de interes este într-o călătorie sau la depărtare de voi și nu mai știți nimic și vă consumă acest lucru. Sau, pentru alții dintre voi, descoperiți o neclaritate, descoperiți o pasiune, descoperiți posibil o mică minciunică. Pentru alții dintre voi, doriți să faceți un pas înainte cu persoana voastră iubită, iar persoana voastră iubită nu și nu. Sau poate nu este interesată și pe voi acest lucru să vă mâhnească până la nervi. Pentru alții dintre voi puteți cere acum ajutorul cuiva din cercul vostru de prieteni intim, da, apropiat, și să descoperiți că de fapt acel cineva este foarte atras de voi. Vă place foarte mult, dar nu v-a spus. Pentru alții dintre voi, să știți că dacă nu sunteți la apropiere cu persoana voastră iubită, îi puteți simți de la distanță, pentru că se conectează energetic, chimic și pasional foarte frecvent la voi. În momentele lor de singurătate, închid ochii și la voi se gândesc.
6 de spade, se repetă. Vreți să urmați pe cineva, vreți să urmăriți pe cineva sau vreți o eliberare, o vindecare, vreți să faceți pași înainte și să porniți către un alt drum, să vă eliberați de cineva care posibil v-a făcut o grămadă de provocări cu banii, a mințit. Dacă ați fost într-o relație, a mințit soțul, soția sau partenerul, partenera stabilă în legătură cu banii. Poate nu doar cu banii, dar preponderent banii. Și să vă spună, i-am luat, i-am investit, nu, i-a cheltuit. 3 de cupe. Poate pentru alții dintre voi aici să descoperiți din aproape în aproape ceva ce are legătură cu un trio amoros în care poate sunteți implicați sau să aflați ceva de genul persoana voastră de interes este cu cineva, dar mai este cu cineva și așa mai departe și acel lucru să vă irite foarte tare și să spuneți bine că am scăpat de acolo. Pentru alții dintre voi, cineva care este în continuă mișcare sau la drum, acum se poate așeza, se poate întoarce sau puteți afla vești de la această persoană care posibil să se fi îndreptat între timp. 7 de spade. Aici sunt ceva neclarități, dar în egală măsură sunt și lucruri pe care nu le știți și pe care poate sub o formă sau alta le-ați judecat greșit. Adică este cumva, adevărul este la jumătate. Pentru unii dintre voi, nu pentru toată lumea. Un adevăr este la jumătate, doar la jumătate și puteți descoperi acum și cealaltă parte de adevăr. 4 de spade. Cineva nu vrea să vă spună sau sunteți pur și simplu mâhniți pe o persoană care nu mișcă niciun deget pentru a face ceva în relația voastră sau poate este leneșă, voi sunteți singurii care susțineți familia, susțineți casa, în timp ce ei își cheltuie bănuții în altă parte sau poate cineva vă cere constant bani, folosește argumente false, adică minte și voi sunteți cei care vă susțineți familia, în timp ce persoana aceasta cu banii de la voi merge și interpretează un alt tip de rol social în anturajul pe care îl are. Regina de bâte, dar aveți cumva puterea și forța lăuntrică să scoateți la lumină toate aceste lucruri sau descoperiți. Și practic această zi să fie despre mă eliberez de fie acest personaj, fie de această situație, pentru că aflu adevărul, înțeleg, îl simt, îl intuiesc foarte bine și atunci, odată descoperit, adevărul poate fi pe jumătate iertat sau mă eliberez pur și simplu și nu mi mai trebuie nimic în legătură cu această persoană sau cu această poveste. Asul de bâte. Ba chiar puteți pocni din bici să mergeți mai departe. Cu faetonul aici vă îndreptați către altceva. Pentru alții dintre voi să știți că o persoană va stârni foarte tare interesul la nivel sexual, la nivel magnetic, la nivel erotic, pasional, așa, dar nu ia nicio hotărâre. S-ar putea să mai fie și cu altcineva pe lângă voi sau pur și simplu nu ia niciun fel de hotărâre pentru că așa îi este felul, pentru că în acest moment nu vrea niciun fel de angajament serios. În timp ce voi sunteți foarte prinși, sunteți cumva captivi la nivel emoțional aici, în această conexiune. Și poate trebuie să vă eliberați un pic din această mică obsesie, dacă sunteți voi aceștia, pentru a vă putea echilibra puțin. Dacă nu, persoana la care vă gândiți voi acum, posibil să fie avut un tipar așa mai obsesiv în zona aceasta erotică. Șarpele, o închidere. V-am spus că s-ar putea să fie ceva energie negativă în jurul relației voastre sau pur și simplu să nu vă înțelegeți neapărat foarte bine în acest moment sau să descoperiți alte persoane implicate în relație acum. Sau vreo persoană din apropierea voastră, din anturajul vostru, să vă hrănească iluzii sau informații false în legătură cu al vostru cuplu.
Iar aici am un semn de avertizare care spune că pot apărea schimbări neașteptate, vești poate ușor șocante, dar și surpriză și foarte mari realizări care vă duc la transformare, care vă înalță. Deci, posibil cine își sapă groapa astăzi să pice singură sau singur în ea și, de fapt, pentru voi să fie o binecuvântare că cineva își bagă nasul în relația voastră, pentru că numai bine, așa știți pe cine aveți în apropiere. Pe plan material avem Înalta Preoteasă, 2 de bâte, vă macină ceva, vreți să aflați ceva, 9 de cupe și Pajul de Spade. Pe plan material vreți neapărat să primiți o veste, să primiți un mail, o confirmare a unor lucruri care vă interesează foarte mult, care au legătură cu niște acte sau cu niște facturi. Vreți să aflați o decizie. Deci aici este ceva ce voi nu știți și vreți neapărat faceți niște planuri în legătură cu lucrurile pe care vi le doriți, care implică niște acte. Pentru alții dintre voi, niște studii, investigați, cercetați ceva, nu vă este clar pe ce drum vreți să mergeți, dacă vreți să vă schimbați serviciul sau dacă vreți să vă înscrieți la niște seminarii sau cursuri, facultate și așa mai departe și voi vă doriți foarte tare din suflet, dar încă ezitați, încă oscilați, încă balansați cumva gândurile. Aici s-ar putea ca cineva la locul de muncă să se poarte imatur și să vă tot urmărească așa pasional. Să întreacă limita. Pajul de Spade. Pentru alții dintre voi, vă doriți, așteptați o decizie care are legătură posibil cu copiii voștri sau sunteți voi foarte, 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 foarte nerăbdători și nu mai aveți răgaz să așteptați o decizie, o veste, o informație foarte importantă. 4 de monede, dar pentru moment nu este timpul, deci cumva nu s-a aliniat energia, nu s-a luat o decizie sau este ceva aici care opune rezistență, ori nerăbdarea voastră opune rezistență, ori nu este momentul acum să aflați. Regina de bâte. Însă veți materializa, fie trebuie să vă folosiți de intuiția voastră și să aveți încredere că ceea ce vă doriți este deja al vostru la nivel de plan material, fie pur și simplu trebuie să învățați să aveți un pic de răbdare, pentru că semnele de foc nu au răbdare. Luna, să vă lăsați ghidați de intuiție, efectiv. Să așteptați. Și să nu vă mai faceți scenarii, pentru că luna este un element al nebuloasei și al scenariilor, al iluziilor. Libelula spune că va ieși la suprafață, veți afla, se va materializa vestea, veți fi contactați și așa mai departe. Trebuie doar să te adaptezi puțin și să ai răbdare. Bravo, cărților! Mă bucur când se confirmă. La planul emoțional avem 4 de bâte, steaua minunat, regina de monede și pajul de spade. Aici, la planul emoțional, dacă aveți copii mari, să știți că vă anunță că se căsătoresc. Pentru alții dintre voi, dacă aveți copii mari și sunt căsătoriți, aveți ceva discuții mai aprinse cu ai voștri copii în legătură cu căsnicia lor. Pentru alții dintre voi, copilul vostru vă poate cere acum ajutor financiar într-o privință și voi să nu înțelegeți exact de ce. Iar pentru alții dintre voi, adică s-ar putea să fiți într-un trio amoros, da? Persoana pe care o iubiți voi să fie căsătorită și la depărtare de voi, dar să aflați niște vești foarte importante care au legătură cu căsnicia sa. Aici apar niște schimbări. La nivel de plan medical, s-ar putea să faceți niște scanuri, niște ecografii, niște treburi de genul ecografie Doppler pe la picioare sau niște scanuri, da? Care să vă ajute la vindecare. Și stomacul, poate abdominale, stomacul, arsuri, trahee, faringe, să aveți ceva. Aveți grijă, dragilor. Când simțiți că vă doare ceva, nu mai zăboviți. Luați direct calea medicului și verificați-vă
ca să vă asigurați că totul este bine. Eu merg la medic pentru confirmare că nu am nimic, nu pentru a afla ce am. Asul de spade. Bine, eu nu prea merg la medic, dar zic așa. Asul de spade. Aflați niște vești. Iese adevărul la suprafață sau aflați ceva ce are legătură cu persoana voastră de interes, dar despre căsnicia sa, dacă este deja căsătorită, sau aflați niște vești care au legătură cu căsnicia voastră. Poate aflați adevărul, cineva v-a hrănit, v-am spus, iluzii și vorbe mai puțin corecte și aflați adevărul. 9 de bâte și vă veți simți foarte, pe de o parte ușurați, dar pe de altă parte și răniți, să aflați că v-a fost trădată încrederea, dar de cineva apropiat. 5 de cupe. Veți lăsa deoparte durerea și necazul. Asul de cupe, pentru că există iubire. Iese la suprafață iubirea și triumfă adevărul aici. Talismanele. Trebuie să vă relaxați, ia uitați cum stă această pisică și să luați lucrurile mai ușor pentru că se rezolvă. Grijă mare la sănătate, trebuie să faceți aici investigații sau să vă tratați mai atent sănătatea, mai conștiincios. Se transformă o situație, dacă așteptați niște vești medicale, acestea vor fi bune. Data de 2 este bună sau un parteneriat acum este bun, nimeni nu poate să pătrundă, sunteți mai puternici ca niciodată, iată leul, elefantul, o încununare, o confirmare a iubirii voastre, steaua, o vindecare, il sau lui, poate fi cineva din Statele Unite sau cineva care este foarte departe de voi acum, să aflați niște vești. Am reel. Vedeți pe Facebook ceva, nu luați, sau pe Instagram, pe ce vedeți voi acolo, nu luați ad literam. Ce vedeți acolo s-ar putea să fie fake news, cum ar veni. Acceptați situația așa cum este, pentru că puteți să vă folosiți de înțelepciunea voastră, să gândiți dincolo de aparențe, o inimă mică și o inimă mare. Cumva, sub o formă sau alta, dragostea există și vă este confirmată aici. Lir, ceva ce are legătură cu niște bani sau cu o pisică sau cu cineva care s-a folosit, v-a trădat încrederea. Vindecare, clar. Hilarion, văd ceva verde, vindecare. Un nasture, o reparație, inițiala C, circ. Nu faceți scandal, veți avea tendința să vă enervați, însă nu vă enervați, că nu știți tot adevărul. Sănătatea este ok, Scorpionul, deci vedeți că din întuneric, din ceea ce aveți și ce puteți să trăiți astăzi, puteți ieși în lumină, dacă deveniți înțelepți, pentru că s-ar putea să fie niște bruiaje. Noi constant primim bruiaje în atmosferă, pentru a ne simți rău, pentru a ne teme, pentru a ne alinia la frică și așa mai departe. Deci nu picați victime pentru că se aprinde lumina, licuricii, veți fi ajutați. Cere cineva care are bani mulți, mergeți undeva, primiți niște vești despre o călătorie. Vă mulțumesc tare mult, dragii mei, vă îmbrățișez pe toți, să fiți sănătoși și iubiți și să aveți o zi minunată. Pe data viitoare, pa, pa!